Salutare fermieri! Astăzi vă prezentăm motopompa DRK electrică, bineînțeles de data asta, 2,2 kW are putere, undeva la 28 metri cubi pe oră poate scoate, adâncimea de aspirație 8 metri și refulare 25 de metri. Aceasta vine însoțită de sorb, 2 conectori furtun, garnituri și 3 coliere. Aici aveți picioarele antivibrații. Înainte de utilizarea motopompei, recomandăm umplerea capului motopompei cu apă pentru amorsare. După aia punem înapoi bușonul, conectăm furtunul de aspirație și de refulare. Aici aveți refulare, gura refulării, da? Aici aspirație. Totodată, după ce folosim motopompa, recomandat este să scoatem apa din motopompă. Aici aveți un bușon pentru a scoate apa din motopompă, din capul motopompei, ca să nu stea apa acolo, pentru că nu este bine pentru motopompă. În rest, cam asta este motopompa. Noi recomandăm cu drag, este un produs bun. Spor la treabă! Pentru mai multe detalii și comenzi, vă așteptăm pe ro.unelte.ro sau la număr de telefon 0742 790 554.